dimineața! Bună dimineața! Spăl un pic pe față, așa. Hai să ies afară. Dacă mă să plec, o să mă pun să mai dorm, că de o oră stai să-mi ia telefonul. Așa, și dimineața. O să mă pun să mai dorm. Am trezit câte o oră. Așa foame. Uite o carte. Nu știu ce să fac cu cartea asta, o să pun acolo. Ce să fac cu astea? Nu știu, dar o să le iau. O să am nevoie. De ele o să le iau. Ce somn mi este. Să bine. Scriu aici. Cosa ale. Cosa lui. Ale Y. Ale. Ce? Pleacă din sat sau vii muri? Pleacă. Da, nu cred așa ceva. Lasă-mă cu muritul tău. Sânge? Da să-l curăț sângele ăsta de aici, deoarece nu vreau să las. Oare de ce se numește orașul Crimolești? Nu știu, hai să trec asta. Să cântăm la loc. Este așa de dimineață. Iar este o oră 8. Dar nu e nimic. Ce? Cum crește așa? De așa de somn. Până acolo. O să mănânc niște morcovi. Așa, ce hai să strâng și cartofii. Oricum astăzi. Că știu. Îmi fredonează prin cap o melodie. Nu știu ce am urs. Gata, am plătat tot. Intru în casă. Să pun sânge. O să pun tot ce n-am nevoie aici. Și o să-mi fac pâine. Pâine de casă.
Să pun și sângele ăsta aici. Asta e că ăla-i frigider, pun eu sânge în frigider. Doamne ferește. Ce punem eu sângele în frigider? Nu știu. Mă doare un pic gâtul. Ce vă uitați mai așa la mine? Of, Doamne. Să pun asta aici. Nu știu de ce am la mine pământ, dar lasă-l. Așa. Ce cu blocul ăsta? O să-l iau. Și o să-l pun o cătărea. A! Stai, unde? De ce? Unde sunt? Doamne, unde sunt? Trebuie să deconectez toate astea de să iau. Stai, de ce este de aici? Ce sunt cu toate acestea? Ce-ați pățit? De ce sunteți închiți aici? Niște oameni răi ne-au răpit și ne-au închis aici. Vreau să știu unde se află Ali, zâna soarelui. Ce? Dar de ce? Fiindcă vrea să iei puterile, să fie cei mai puternici. Și se presupune că Ali are o soră pe nume Luna, pe nume Ivy, și vreau să le răpească pe amândouă ca să poată avea puterea soarelui sau lunii. Deci să fie atentă. Stai, ce? Eu sunt Ali, iar sora mea este Ivy. Nu pot să înțeleg de ce. Nici noi nu știm, dar fugi din acest sat. Pleacă. Bine, nu voi pleca de aici. Nu știu, dacă va trebui, voi pleca, dar nu știu. De ce ne vrea pe noi? În special pe noi. Este că nu pot urca. Pe noi ne vrea. O să mă urc sus. Nu înțeleg. De ce ne vrea taman pe noi? O să sun pe sora mea. Dărlen. Alo, sărioară, ce faci? Alo, Ivy. Ce-i? Trebuie să fii în satul Cruminești. De ce aș veni în acel sat? Pentru că suntem în pericol. Ok, ne vedem nu știu, poate ne vedem peste o lună sau peste o săptămână voi veni. Bine, hai, pa, pa. Ok, am vorbit cu sora mea. O să mă culc acum, pentru că este noaptea. Wow.